Yeah. Oh. Astăzi, de exemplu, vreau să pierd timpul, vreau să schimb ritmul. Atât de simplu, nu fac periplu astăzi, nu sunt tipul. Astăzi nu iubesc, astăzi nu lucrez, astăzi o frec. Fac un joint cu căștile și plec și mă petrec pe bulevard de mari, nu mă întrec cu nimeni. Nu-s panicat, asta e bine. Ochelari la ochi se știe că azi e despre mine. E bine, nu încerc să te conving, dar dacă n-ai știut, astăzi e soare în loc de frig. Azi, open your eyes, exact ca în filme, că dacă nu te vede nimeni, tu poți să vezi pe oricine. Azi, nu, să mor, închid telefonul și las mesagerie să-mi pleca pe vârful omul. Așa că domnul, slash, doamna, vă rog reveniți. Azi, faceți-vă că nu mă știți, ia. Azi nu, te rog eu nu, mâine poate facem cum zici tu. Dar azi nu, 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 te rog eu, azi nu suna. Azi nu, te rog eu nu, mâine sigur facem cum zici tu. Dar azi nu, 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 nu. Pot să gândesc cu voce tare, că nimeni nu mă vede, nimeni nu mă crede, nimeni nu mă aude, sunt un oarecare. Pot să fumez un joint seara la plimbare, pot să desfac o bere când e soare, pot să mă urc în tren și să o iau spre mare. A doua zi să mergem prin Brașov să căutăm cazare, pot să nu am o cale, clară orientare, la Cota 2000 cu toți tovare și călare. Pot să mă culc să mă trezesc în alte dormitoare, cu fel de fete doritoare, un fel de meci în deplasare. Pot să le scriu la fiecare o scrisoare, imediat ce ajung acasă la bucare. Pot să bat la ușă la vecinul, să-l întreb cum e vinul, dacă e mai bun ca primul, ca un chisear magazinul. Pot să fac asta non-stop, pot să cutrer peste tot când stau pe loc. Vreau să par neserios sau astea. Azi nu, te rog eu nu, mâine poate facem cum zici tu. Dar azi nu, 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 nu. Înțelege că nu mă pot. Azi nu, te rog eu nu, mâine sigur facem cum zici tu. Dar azi nu, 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 nu. Mai înțeles, te rog mult, astăzi numai să nu sun, să înțeleg că ai numărul, îți vine ca cu rețeaua, înțelegi? Nu, te rog eu azi, dacă nu e disponibil, nu, măcar azi, te rog eu mult. Astăzi e exact cum a zis Chirile, nu azi, nu, n-am chef azi, nu, azi nu. Câți bani ai? Poate mâine, e bun, dar vorbim mâine, nu putem să vorbim acum. Dar azi nu, pur și simplu înțelege că nu mai pot. Astăzi mi s-a scris, gata, nu mai vreau să vă văd pe niciunul. Să moară Bibi, trag 3 jointuri, unul după altul, numai care îți fac în ciut. Înțelegi? Bine, nu ai cum să vorbi. Nu, azi, te rog eu mult, nu mă căuta. Mă luat la ta. Asta e, dacă, bă bun, trebuie să înțelegi, odată și odată. Nu se poate, nu, așa nu se poate, nu mai țin. Și dacă mâine, sau vrei tu să mă suni încă o dată, mai zic și a doua oară. Mâine poate, mâine vorbim. Cam așa sună în capul meu, știi? E ocupat, sunt ocupat.